Bun venit la un nou episod al emisiunii de la Start Lab. Mă numesc Farcaj Mihai și este o emisiune antreprenorială. Alături de noi este din nou Constantin Pogăcean, cu o experiență îndelungată în antreprenoriat, cu o diversitate în activitățile care desfășoară de lungul timpului. Ne-a povestit în ediția anterioară despre transporturi, despre agricultură, despre restaurante, despre oportunități, despre provocări. Ne-ar place astăzi să povestească în acel domeniu al agriculturii unde și prestează, să ne povestească puțin ce provocări a întâmpinat și cum ar adresa, ce sfaturi ar da tinerilor care poate ar avea o idee să vină, să se îndrepte înapoi către un mediu rural, o liniște poate, sau poate nu e liniște. Hai să vedem ce zice dragul meu prieten Titi. Bună, Titi! Bună ziua! Mă bucur că m-ați invitat. Bineînțeles, să știți că chiar de multe ori mă gândeam, agricultura e un microb, exact cum sunt microbiștii de fotbal, de sporturi și agricultură, pentru că îți desfășori activitatea în aer liber, pentru că niciodată nu te plictisești, totdeauna ai ceva de făcut. În schimb, într-adevăr, e o muncă care te solicită. Nu poți să, ca la orice business, să zici, eu trecut 8 ore și închizi ușa și te duci acasă. De multe ori te uiți la vreme, mâine o să plouă, astăzi mai am. Bine, acum vorbim despre antreprenoriat, nu despre angajat. Că angajatul probabil are un oarecare și program. antreprenorul trebuie să gândească și nu poate să plece antreprenorul acasă și să lasă angajatul. Păi nu, la mă refeream un antreprenor, din punctul meu de vedere, nu că e primul la muncă și ultimul la muncă, dar de obicei și interesul și implicarea îi necuantificat într-un program anume, adică dacă trebuie, lucruri nu așteaptă. Corect. Și într-adevăr antreprenorul și în alte afaceri nu are zi, nu are sărbătă, în duminică, mai ales când are probleme de rezolvat. În schimb, în agricultură poate că sunt un pic mai multe și mai ales fizice. Hai să luăm, de asta e plăcută și de asta e un microb. Dacă te opiști, destul de greu mai scoți pe un agricultor, pe un fermier, să-l bagi într-un birou. Eu cred că aproape imposibil. Nu-ți găsește starea. Bineînțeles că încurajez tinerii să facă agricultură. România încă își caută locul în agricultura europeană și chiar și în agricultura românească să se dezvolte. După părerea mea, e mult mai bine să avem undeva mai mulți fermieri, mai mulți agricultori, adică undeva moderat, zic eu, dar nici fermele extraordinar de mari, nu zic eu, nu cred că asta o să fie viitorul. De ce? Deci credeți într-o destructurare, că nu neapărat descentralizat, dar mai mulți și mai puțini decât unul mare. Da, nu? De ce? Pentru că unul mare, dacă are probleme, vă dați seama că tot județul, nu vreau să dau nume sau să folosesc nume, intră în criză. Dacă sunt mai mulți, eu și o competiție, vedeți acum și în construcții, ia un antreprenor mare lucrarea și o dă în întrepriză celor mai mici, unde sunt echipe de 14-15 muncitori pe care e mult mai ușor îi coordonez și lucrez cu ei. Adică părerea mea că asta o să fie viitorul și în agricultură la noi în România, de aceea îndemn tinerii și încurajez de câte ori vin și îmi cer un sfat sau chiar un ajutor, îi ajut cu toate cunoștințele și cu ce pot eu. Și ei, bineînțeles că trebuie să fie autodidacți, să învețe, să facă o școală. Ai nevoie de școală pentru agricultură? E bine să înveți, bineînțeles că dacă înveți la școală, când ești tânăr, te ajută foarte mult și după aceea poți să înveți și pe parcurs. Eu n-am terminat nicio școală agricolă, în schimb am fost autodidact. Eu când am început business-ul în agricultură, prima dată am făcut vizite în România la mai mulți fermieri importanți, după aceea am fost în Germania, am fost în Austria și mi-am făcut o viziune. Că altfel bine, ați abordat-o ca un antreprenor, care avea și probabil o susținere financiară, un capital. Corect. Eu mai mult, să știți, business-ul, adică am învățat agricultura fortuit puțin, pentru că a murit un verișor de-a meu destul de tânăr, la 50 de ani, și a rămas fiul lui cu o grămadă de animale și terenuri.
Și ca să-l învăț, să-l ajut, am mers împreună cu el și am învățat împreună agricultura. Și după aceea a evit o oportunitate pe care am valorificat-o. Și de asta zic, e foarte bine să învețe. Într-adevăr, cred că ar trebui să dezvolte un pic și școala românească. Școala pe de-o parte de meserie, școala pe de-o parte de... Mai acum discutăm de agricultură, agronomia, horticultura, pentru că, cum să zic, s-au schimbat un pic față de... Tehnologia și informațiile evoluează din domeniu. Tot timpul. Corect. Evoluează tot timpul și trebuie să fie. În schimb, avem noroc cu societățile de inputuri care vor să-și vândă marfa și atunci vin ei și de multe ori... ei. Da. De multe ori vin ei cu soluțiile. Dacă nu vin toți care trebuie, poate nu cumperi. Da, deci dacă nu știi să alegi corect, poți să greșești. Dar reveni la tineri. Oare un tânăr, să zicem că termină liceu, da? Pornim de acolo, a terminat liceu și se gândește la o școală de specialitate în domeniul agriculturii. Ce oportunități are când termină? Cât de ușor e să cumpere un teren, să-și vadă de o livadă, să planteze, să urmărească utilaje? În momentul de față, chiar dacă există programul ăsta pentru tinerii fermieri, e destul de greu. Greu accesibil sau greu în ce sens? Pentru că sumele sunt mici. Pentru el să pornească de la zero. Dacă moștenește ceva teren, dacă mai are ceva bani adunați, e ok. Părerea mea că dacă e tânăr și chiar nu are de unde să pornească, poate să vină la un antreprenor mai mare, să muncească după un timp, după ce învață o meserie, să aibă pretenții să intre și în afacere cu antreprenorul, să ia procente. Există deschiderea asta, conceptul acesta la noi. Eu cred că fiecare... Îl observ și eu deschis. Încurajez prin a atrage. La noi, pentru că sunt foarte puțini, dar pentru asta trebuie să te dorești să vadă antreprenorul că poți să fii un partener cu el, să fii corect, să fii trup și suflet pentru societate. Și ar câștiga amândoi. Corect. Pentru că nu întotdeauna am foarte mulți colegi care nu au copii sau au alte meserii, n-are cine să continue activitatea comercială. Și mă gândesc că dacă ar găsi un tânăr... Cât de ușor, am înțeles că s-a năsprit legislația pe ce înseamnă achiziționarea de terenuri. Înainte era mai simplu, acum e mai complicat achiziționarea de teren, nu? Da. Sau... Haideți să discutăm. E un subiect foarte important. Pe mine mă supără foarte mult pentru că noi ne-am văzut toate băncile, ne-am văzut resursele, vedeți, prețul benzinei și a motorinei e de multe ori mai mare ca în unele țări din Occident. Acum am ajuns să ne vândă, pe lângă ne-am vândut și fabricile, să ne vindem și terenurile. Foarte multe terenuri bune și cele mai bune, deci din Câmpia de Vest și din Bărăgan, sunt proprietatea cetățenilor străini. Vedeți, asta acum nu vreau să fiu ultranaționalist, dar toate țările, Ungaria, de exemplu, nu vândut niciun metru pătrat străinilor. Francezii au o vorbă, zice, teoretic poți să cumperi tu ca străin un teren în Franța, dar practic imposibil. Așa au vrut și românii să facă legea, dar din potrivă, cred că mai mult ne-au încurcat pe noi decât pe străini. Străinii cumpără în continuare pentru că au avocați și au bani și își trimit oameni. Pe când țăranul săracul, tot pe el încurcat. Mai simplu, el nu e obișnuit cu liste, opisuri de documente, dosare și așa mai departe și ajunge să... Dar în schimb puteam, nu știu, pur și simplu să copiem legislația franceză. Pentru că acum degeaba ne ascundem după deget, fiecare și apără interesele. Uite, se vede și pe prețul terenului. Să știți că în Franța se poate cumpăra un teren agricol cu 4.000-5.000 de euro hectarul ca și în România. Pentru că nu lasă oamenii care vin mai mult ce se întâmplă? Că ei nu vin să investească. Dacă vor să investească, pot să investească în Ford, în construirea de autoturisme. Deci nu-s ca și noi cum investim într-un teren, într-o casă, nu, ceva. Că mai mult pentru speculație vin. Da. Îl cumpără și după aceea îl dau în arendă tot românilor. Și atunci ei iau smântâna și săracul fermier muncește pentru alții. Deci s-a greșit mult, măcar acum, în ultimul ceas, ar putea să mai schimbe o parte din legislație. Pentru tineri care are ceva bani adunați și de acasă și pe lângă de la părinți, bani, poate, sau... Bineînțeles.
și prin programul Tânăr un fermier poate să înceapă o agricultură. E foarte important să ne deschidem un pic ochii, să vedem că în Occident, undeva la țările foarte dezvoltate, 5% din populație, în celelalte 10% din populație produc produsul agricol. Deci ei dau mâncarea. Ceilalți 95 sau 90% au timp să facă restul, mașini. La noi încă n-am ajuns la performanțele astea, dar cam acolo trebuie să ochim și să vedem, să ne dezvoltăm fermierii ca undeva la între 5 și 10% din populație să poată să producă produsele alimentare. Acolo unde aveți activitate, unde se care e mediul rural, cum a evoluat populația? A scăzut? Asta sta constant? Tinerii am înțeles că pleacă, vin alții în schimb, îi înlocuiesc? Din păcate, deci nu cred că a scăzut foarte mult, dar tot tineretul pleacă afară. Și mai ales, de ce v-am spus că nu înțeleg lucrurile astea sau nu cred că poate să-mi explice cineva logic. Eu știu de ce se întâmplă lucrurile astea. Merg și lucrează în agricultură. Pentru cei care merg și lucrează în agricultură. Lucrează în agricultură când ar putea lucra acasă, diferența ai veniturile care le au acolo, dar până la urmă cărciuna de Spania, așa la în Kaufland, în supermarketuri se vând la același preț, poate chiar sub prețul care îl dai din România. Corect. Deci există într-adevăr Deci undeva e ceva putred în Danemarca. Cam știu ce, dar nu prea se pot spune lucrurile astea public. În schimb, ar trebui să luptăm pentru asta ca românii care lucrează în agricultură să poată să obțină același preț. Sunt unelte financiare, gen sponsorizări, prin care îți poți redirecționa anumite parte din profitul care îl faci pe companie către ONG-uri și așa mai departe. Nu ar fi oare o soluție un ONG care să adune fermierii și care să reprezinte interesele în guvern și să facă lobby ca să aducă în vedere, s-ar putea ca problemele la nivelul acela să fie diferite, diverse și să nu înțeleagă sau să nu aplice o chestie care poate odată spusă și dacă e suficient de... Acum și noi, fermierii, tot societăți comerciale suntem, nu trebuie să vină ONG-urile să ne ajute financiar. O secundă. Să ne ajute financiar. Într-adevăr, ar trebui să ne asociem, dar pentru asta v-am zis, ar trebui să fie și un interes politic. Nu l-am văzut până acum. Da, de mai la ceva mai mult. Niște fermieri bine organizați ar putea să... Asta vreau să zic. Deci, bine organizat, ca pentru mine, da, ca antreprenor, bine organizat înseamnă obiectiv smart. Ca să fie smart înseamnă că cineva trebuie să ocupe. Adică dacă cei ca tine au afaceri de gestionare, ei nu să aibă timp să stea pe cap la guvern sau undeva să facă și atunci plătești pe cineva. Bun, ca să nu plătești pe cineva din buzunarul tău pentru că ai cheltuielile tale și eforturile tale, ai uneltele prin care ai putea sponsoriza, să asociezi într-un, i-am spus ONG, o asociație non-profit până la urmă, putea care să încurajeze femeilor non-profit. Și atunci virați banii respectiv la comun, îți oameni dedicați, cu obiective clare, uite, în fiecare zi suni, în fiecare vorbești, în fiecare mergi aduci, faci raport de activitate, ne întâlnim, ne dăm părerile. Cât de complicat ar fi? Pentru că știu că e greu să aduni oricum oamenii și după părerile sunt multe, dar... Știți de ce? Pentru că la noi, vedeți, s-au infiltrat tot felul de oameni în asociații, chiar și în ONG-uri, și care de obicei subminează ideea. Asta aici trebuie să fii foarte corect și trebuie să fii foarte altruist, să poți să gestionezi și să fii corect și să să gestionezi. Că automat, dacă se dezvoltă foarte tare un ONG de ăsta sau o asociație, imediat vine politicul și îi dă ceva... mai optimist, mai tânăr, dar poate mai optimist că ar trebui. Dar... O să fie, ăsta e viitorul, așa se întâmplă în Franța, se întâmplă în țările occidentale. Și ar trebui și eu sper că... Poate va fi o polemică, un subiect de dezvoltat într-o emisiune următoare. Corect. Din nou am ajuns la final. Și vom putea vedea despre modele din Franța. Chiar ar fi interesant să discutăm mai în concret despre ele. Despre cum se descurcă fermierii și ce unelte poate am pune în vedere guvernanților guvernului pentru a ajuta, pentru a susține agricultura. Îți mulțumesc pentru timpul acordat, îmi fac plăcere discuțiile și învăț o provocare. Și pentru cei de acasă, dacă în jurul dumneavoastră, în jurul vostru sunt persoane care au caracter de antreprenor, găsesc oportunități, le dezvoltă și aduc valoare în comunitate, contactați-ne pentru a-i putea aduce și pe dâns și în emisiune. Mulțumim!